میزبان من شرف آمد. Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura middleistă. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să vizualizați videoclipurile, să lăsați un like, un comentariu și de ce nu să distribuiți videoclipurile mele persoanelor interesate de acest subiect. Înainte și înainte de toate, îmi cer scuze pentru această față obosită, dar sunt epuizată. Dar am zis să mă adun, m-am tencuit puțin, cum spun eu, să nu apar totuși așa răvășit în fața dumneavoastră și vorba aceea, nu dăm un pas înapoi dacă avem rujul roșu cu noi. Da? Rujul roșu salvează orice urmă de oboseală, zic eu, în umila mea părere. Nu sunt make-up artist, am două mâini stângi în ceea ce privește machiajul, dar nu despre asta ne-am adunat noi astăzi aici. Astăzi însemnând marți 29 octombrie. Iar astăzi, My Scent of the Day, este un parfum al casei Mauboussin și da, Star. Fără nicio altă introducere, aceasta este dauna care i-am dat-o acestui parfum, deoarece eu v-am mai vorbit despre el, cred că în acest videoclip o să vi-l inserez pe undeva pe ecran. Este dulce, vanilat, ambrat, fiind de tot afumat, are ceva din By the Fireplace, fără a fi o inspirație, fără a se inspira din acel parfum. Este, cum să spun eu, lemnos, fiind pudrat, nu știu, parfumul perfect pentru toamnă și cred că este preferatul meu de la această casă până în momentul de față. Din tot ce am testat, din tot ce am, cred că nu mai am nimic de la casa asta, le-am măritat. Dar Star, una peste alta sau colac peste pupăză, este preferatul meu de la această casă și mi se pare, nu știu, pur și simplu toamna într-o sticlă, dacă doriți. Da? Mai ales că este undeva în jur de 100 de lei și credeți-mă că pur și simplu este pomană 100 de lei pentru felul în care miroase acest parfum. Lăsați-mi și mie, vă rog, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți vedea acest videoclip. Da, și mi-am dat și cu fixativ să nu mai stea în toate direcțiile, dar n-am rezolvat nimic. Ok, astăzi avem una bucată unboxing, parfumas de data aceasta. Dacă n-ați văzut acest videoclip, ați pierdut, să știți. Asta întâi și întâi de toate. Iar în al doilea rând, în acest videoclip, pur și simplu, mi s-a pus pata grav pe două parfumuri. Bun, între timp am, așa vine coletul, facturica, vine ambalat și. Exact cum vă spuneam, mi s-a pus pata grav pe două parfumuri. Am spus nu se poate, trebuie să le am în varianta full size. Au căzut niște chestii pe aici. Bun. Trebuie să le am în varianta full size și în plus de toate mai aveam eu pe wishlist, bine, nu l-am pe wishlist doar pe acest individ cu care vom începe, ci am mai multe. Nu vreți să știți cum arată wishlistul meu de pe site-ul celor de la Parfumas? Nu. Nu vreți. Aveam eu pe wishlist, printre altele, o esență, un atar, un ulei parfumat, o esență de parfum, cum doriți să-i spuneți dumneavoastră, care mă surprinde felul în care vine. Haideți să vă arăt. Așa vine. Este de la Al Haramain și se numește Red African.
O să vă las notele inserate pe ecran. Este prima mea esență de la Al Haramain care vine în acest format. Mai am altele în sticluțe bijuterie de data aceasta. Lichidul este ușor închis la culoare. Cam închis, cam foarte închis, nu ușor închis. Da? Și haideți să vedem cum miroase pentru că mă interesează. Stați că acum mă lămuresc eu cum stă treaba. Aveți chestia aceasta dacă doriți să o fixați aici, dar sticluța vine cu sistem de aplicare tip roll-on. Bun. Hai să vedem. Acest Red African nu este o lansare nouă sau ceva de genul, însă de fiecare dată când intram pe site-ul celor de la Parfumas în căutarea unor uleiuri wow, mereu dădeam cu nasul de acesta. Și vorba bine, dădeam cu nasul. Și notele, pur și simplu, tot timpul eram hai să-l iau, Nu mă întrebați de ce am așteptat până acum. Eu am aici varianta mare de 12 ml, dacă nu mă înșel, stați că iau celălalt telefon. Știu că se comercializează în 3 variante, adică în 3 cantități. O secundă. Ia să vedem. Uite, încă sunt reduceri pe site, una peste alta. Red African. Esență de parfum. Da. Aveți varianta de 3 ml, 6 ml sau varianta mare de 12 ml, cum am achiziționat-o eu. Și hai să vedem cum miroase. Se aplică ușor, nu zgârie pielea, nu aveți probleme, nimic de genul. Da. Bun. Îmi lasă senzația de apă în gură din start. Este o aromă gourmand spicy, aș spune eu. Rolul principal, dacă doriți, cel puțin acum în momentul de față, este acordul de caramel. Este și vanilat. Un fin de tot și undeva în foarte mare depărtare acord afumat. Dar când spun acord afumat, da, este exagerat de vag. Infim. Cea mai mică adiere. Și când spun fin de tot afumat, gândiți-vă la izul acela din By the Fireplace. Ciocolată. Deci nu știu de unde vine un iz de ciocolată. Nu este ciocolata aceea pur și simplu, cum să spun eu, izul acela alimentar de ciocolată. Tind să cred mai degrabă că este vorba de un acord de patchouli cu apucături ciocolatii, dacă doriți. Nu miroase, nu este pur și simplu, nu e ceva să miroși și să spui, da, este ciocolată, pur și simplu aici e ciocolată și gata, dar nu este izul acela alimentar. Este un patchouli de tip ciocolată, are iz de parfum, da? Vanilia și caramelul sunt rolul principal, cu siguranță. Și da, pentru că oricum trendul în ceea ce privește parfumeria Middle Eastern în momentul de față este cu și despre gurmande. 10 din 10 îl consider perfect în orice variantă de layering, orice parfum ați avea. L-aș combina cu ceva cu iz de tutun, l-aș combina cu ceva cu iz lemnos, cu parfumuri vanilate, cu alte parfumuri gurmande pentru a le amplifica, dacă doriți, partea aceea delicioasă. L-aș combina cu ceva cu acord de oud pentru a avea aerul acela misterios, oriental, dacă doriți. Da. Nu știu de ce am așteptat până acum, dar
E ce trebuie, cu toate că detest termenul acesta. Bun, îl mai lăsăm și pe el puțin și avem și mostre, dar până la mostre, hai să pun mostrele aici și să iau pachetul aici. Hai să încep cu Zahir Gold. Și da, abia după ce am filmat acest videoclip, stăteam și mă gândeam că eu când vă spun vouă că sunt un pic plecată, voi nu mă credeți. Stăteam și mă gândeam unde am văzut eu parfumul acesta. Și da, îl văzusem la Oana Valkyria, o să vă inserez aici videoclipul ei și o să aveți link către clipul ei în bara de descrieri. Apropo, tot în bara de descrieri vă voi lăsa link către grupul meu de Facebook Frag Family, contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând pentru absolut toate produsele despre care voi vorbi astăzi. Da, și am văzut acest parfum la Oana. Oana, deci cu toate că eu urmărisem videoclipul, în momentul în care am făcut eu unboxing-ul, nu mi-am dat seama. Abia după ce am filmat, stăteam și mă gândeam unde am văzut eu parfumul Zahir Gold de la Zimaia. Dar hai să vedem și cum este prezentarea. Are genul acela de folie ambițioasă, ca să înțelegeți de ce mă chinui eu aici. Bun. Zahir Gold este undeva la 87, sub 90 de lei. 90, sub 90 de lei, da? Și prezentarea, vedeți, are modelul acesta embosat. Și în afară de asta, treaba aceasta este din ceva ce te duce cu gândul către o catifea. Și vine și în variantă de 100 de mililitri. Și aceasta este sticluța. Da, deci zic și eu acum, ca să-mi iau hate, nu de alta, casele de designer și de ce nu unele de nișă ar trebui să-și ia notițe din prezentările caselor Middle Eastern. Trecând peste partea aceasta, aceasta este sticluța. Este cea mai altfel sticlă din tot ceea ce dețin până în momentul de față. Veți avea notele pe ecran. Sticla este din sticlă, logic. Iar capacul are partea aceasta exterioară din plastic, iar înăuntru cred că are ceva metal sau ceva ce îi dă greutate, îți lasă senzația de foarte, foarte greu. Bun. Doamne, câtă logică am azi din nou. Haideți să vedem. Acesta o să-l pulverizez în palmă. Mai am unul și mai am 4 mostre. Hai să vedem. Da. Atomizoarele sunt foarte faine. Și din start este acel fructat pudrat care mie pur și simplu de când am testat mostra mi-a dat viața peste cap cu ghilimelele de rigoare. Da, da, da. Ai o pară aici. M-a zăpăcit din start deschiderea acestui parfum. Ai o pară dulce, cărnoasă, dar zemoasă totodată, care se odihnește pe... Doamne! Care se odihnește pe un pat de mosc pufos, dulce. Este genul acela de parfum extrem de feminin. Nu știu de ce au ales această sticlă. Recunosc că îmi place pentru că este diferită. Dar nu știu, eu n-aș fi pus această licoare, dacă doriți, într-o sticlă minimalistă roz pudră. Nu știu de ce. E pur și simplu genul acela de aromă ce o descrie cel mai simplu, feminitatea într-o sticluță. Și da, da, acum la un moment dat se resimte izul acela de ruj roșu. Pur și simplu, eu sunt în continuare în zona aceasta. E ceva ce mă duce cu gândul către izul, către aroma de ruj roșu, ce, nu știu, genul acela trigger din copilărie, da? Pur și simplu văd văd rujul roșu al mamei.
Dar cu toate acestea, dacă spun văd rujul roșu al mamei, nu mergeți cu gândul că are iz vintage, că are iz băbesc, bătrânicios și așa mai departe. Nu. Este, exact cum v-am spus, o aromă pe care, nu știu, eu o văd extrem de versatilă. În primul și în primul rând, nu o pot, cum să spun eu, nu o pot clasa într-un anotimp anume. E genul de aromă pe care o poți purta primăvara, vara, toamna, iarna. Poate fi cu ușurință din această cauză datorită acestui fapt, poate fi acel parfum de tip semnătură. Și da, acum pur și simplu accentul se pune pe rujul roșu, iar undeva în fundal ceva mosc pufos, dulceag, nici de cum moscul acela animalic. Nu are absolut nimic animalic în el, nu are absolut nimic ce te poate duce cu gândul către izul parfumurilor arăbești, nu are ud, nu are mosc animalic, exact cum v-am spus, nu are absolut nimic, nu. Este, fiind de tot ambrat, aș spune eu, pur și simplu este acea aromă extrem de ușor de plăcut. Nu ai ce cusur să-i găsești. Iar prezentarea în sine și prețul plătit, în opinia mea, mai ales că ne apropiem cu pași repezi de luna cadourilor, nu știu, 10 din 10 safe blind buy pentru un cadou. E genul de aromă, exact cum v-am spus, fără limită de vârstă, în primul și în primul rând, îl văd purtat de o doamnă sau domnișoară de 20 de ani, de la 20 de ani terminând cu 50 de ani, da? Ca limită de vârstă, dacă doriți, între 20 și 50 de ani. Nici prea pueril, nici prea matur, pur și simplu feminitate. Emană feminitate, vorba aceea, prin toți porii. Îl ador și n-aveam cum să nu îl am în format full size, cum se spune. Următorul este, dacă doriți, Doamne, ce prezentare are și el, este, cum să spun eu, opusul lui Zahir Gold și vorbim aici despre Carisma Pur Femme, tot de la Zimaia. Și de ce spun total opusul? Pentru că dacă Zahir Gold, în opinia mea, din punctul meu de vedere, este acel parfum, deci nu cred, 120 și ceva de lei știu că a fost Carisma Pur Femme și vine în această prezentare, deci n-ai cum, pur și simplu nu ai cum. Ia să vedem. Fac vreo boacănă? Cum îl deschid? Capacul este cu magnet, capacul cutiei. Deci n-am făcut nicio boacănă, Evrica. Da? Deci nu, pur și simplu nu ai cum. Nu ai cum. Bun. Haideți totuși să vă arăt și sticla divină, în opinia mea. Una din nuanțele mele preferate, da? Sunt fiartă pe roșu și pe verde. Verde smarald, dacă se poate. Capacul, aceeași poveste, pare a fi de metal. Habar n-am. Ok, haideți să ne adunăm puțin. Dacă Zahir Gold este acel parfum extrem de ușor de plăcut, mega iubibil, foarte, foarte versatil, îl poți purta oriunde și oricând, Carisma Pur Femme nu e aceeași poveste. Veți avea notele inserate pe ecran. Carisma Pur Femme face parte din același atomizor, din altă categorie olfactivă. Doamne Dumnezeule, Doamne! Carisma Pur Femme e aroma aceea, cum să spun eu, mistică, senzuală, fiind de tot gotică, nu știu, e ceva ce te atrage, e ceva ce te vrăjește, e ceva ce te
ține captiv, da? Nu știu cum să spun. Ai cireșe cu tot cu sâmburi în deschidere. Totodată ai și o fină adiere de șofran. Dacă nu sunteți în zona acestui acord, în cazul acesta aș putea spune că pe o scară de la 1 la 10, factorul Middle Eastern ar fi undeva între 1 și 2, da? Rețineți, dacă nu sunteți iubitoare sau dacă nu suportați acordul de șofran în parfumuri. Pe măsură ce se dezvoltă, apare un trandafir, ceva ce mă duce cu gândul către un trandafir burgundi, dacă doriți, dar nu este genul acela de trandafir copleșitor. Am senzația că acest trandafir burgundi pe care îl vizualizez eu în momentul de față se sprijină, dacă doriți, pe alte flori. Da? Este un buchet, dacă mă pot exprima așa. Este fin de tot pudrat și, da, începe treptat, o ia încetul cu încetul, dacă doriți, să-și facă apariția un iz de tămâie, izul fumului de tămâie, mai bine spus, da? Este fix aroma pe care o resimți atunci când aprinzi tămâie. Are, cum să spun eu, nu știu, compoziția sau celelalte note sau acordurile care sunt în jurul notei de tămâie de aici, este ceva ce îl ține pe linia de parfum. Are tămâie, însă totodată nu mi se pare izul acela de biserică, dacă doriți. Este mai degrabă, exact cum v-am spus, parfumul potrivit pentru genul de femeie misterioasă, dark, mistică între ghilimele, dacă doriți, ușor femme fatal, da? Nu miroase a biserică, chiar dacă vă spun tămâie, nu. Are partea aceea fiind de tot fructată, deoarece pe măsură ce se dezvoltă parfumul acesta, cum să spun eu, cireșica aceea, cu sâmbure, ajunge în stadiul de cireașă fără sâmbure. Resimt pur și simplu izul unei pulpe de cireșe, dacă doriți. Da? Iar acordul acela floral care își face apariția, resimt ceva bujor. Deci acum e pentru prima dată. Când am testat Mostra, nu mai știu, parcă nu mi-a dat la nas treaba aceasta. Este trandafirul acela burgundi, acompaniat de ceva bujor, dar totodată și un iz fin de tot pudrat. Nu știu dacă are iris sau violetă, de obicei irisul, violeta, cam astea dau acordul de, îți lasă senzația aceea de pudrat, dacă doriți. Da? Iar pe măsură ce se dezvoltă, izul acela de tămâie, treptat, se stinge, se domolește. Dar, exact cum v-am spus, pentru mine, nu știu, încă de când am testat Mostra, de când am spus nu se poate, nu pot fără acest parfum. Vă spuneam atunci, la primele impresii, când am testat Mostra, și spun la primele impresii deoarece de atunci și până în momentul de față eu m-am mai bucurat de Mostra aceea, am mai testat parfumul, vă spuneam că e ceva ce mă duce cu gândul către o reinterpretare a ADN-ului lui Tom Ford Cherry Smoke. Dacă Tom Ford Cherry Smoke are partea aceea de piele, acordul acela de wood, cireașa de acolo este mult mai dark și mult mai proeminentă, ei bine, aș putea spune că acesta de la Zimaia, Charisma Pour Femme, este, dacă doriți, o reinterpretare a acelui profil olfactiv, înclinată către latura feminină, datorită trandafirului și bujorului de aici și părții acelea fiind de tot pudrate, și totodată nu are acordul de piele, nu are acordul de ud,
iar cireșica de aici este prezentă, este redată extrem, extrem de fain, nu este ceva, cum să spun eu, să-mi dea sintetic la nas sau să mă ducă cu gândul către un sirop medicinal și așa mai departe. Nu. Este o cireșică mai feminină, dacă doriți, da? Dar, nu știu, este... Cu parfumul acesta, dacă nu ai încă acel parfum de vreme rece și iubești acordul de cireșe și totodată, cum să spun eu, și izul acela fiind de tot de tămâie, safe blind buy. Dar încă o dată, safe blind buy doar dacă ești în aceste zone olfactive, dacă doriți, da? Dacă ești genul de doamnă sau domnișoară cu parfumuri feminine, girly, pudrate și așa mai departe, Zahir Gold, da? Sunt poluri opuse în aceste două parfumuri. Nu știu, acesta este parfumul acela ușor angelic, aș putea spune. Da, da, angelic. Nu știu, miroase precum un înger, da? Miroase... Nu știu, nu am cuvinte, da? Momentan nu am cuvinte. Iar acesta este parfumul acela pentru o femme fatal / vrăjitoare, da? Dar categoric, nu știu, pentru mine sunt de avut, sunt extrem, extrem de faine. Exact cum v-am spus, de la prima pulverizare și acum când am desigilat parfumurile, nu pot spune că resimt izul acela de alcool. Izul acela întâlnit în anumite parfumuri. Dacă nu știți, dacă e pentru prima dată că mă vedeți, Zimaia, casa Zimaia este subdiviziune a casei Afnan. Da? Deci calitatea este acolo. Bun, minutul 26. Hai să vedem. Avem acum 4 decanturi. Să mai zic, dă Doamne să nu-mi placă nimic, să mai zic, că nici nu mai știu ce să mai zic. Hai să te iau pe tine. Foarte interesantă sticluța. Infrad Lux, dacă zic eu bine. Și sticluța este aceasta. Oricum o să vă inserez pe ecran sticluțele, imagini cu sticluțele. Și hai să vedem ce ne spune nouă Infrad. Hai să... Da, mai bine dau aici. Haide, tată. Gata. Ia să vedem. Este vanilat lemnos. Mi-aduce aminte de ceva. Este vanilat lemnos, însă când spun vanilat nu mergeți cu gândul către vanilia aceea de designer, mâncabilă, pufoasă și așa mai departe. Este mai degrabă o vanilie uscată, dacă are sens, fiind de tot lemnoasă. Da, da. Infrad Lux. Gata. Mi-a picat întâi cabina telefonică în cap și apoi fisa. Infrad Lux este asemănător la un prim nas, aș spune undeva la 80% cu Souvenir Blooming Bliss de la Afnan. Adică ambele împart acel, se trag, dacă doriți, din ADN-ul lui Vanilla Powder. Da. Da, seamănă cu Blooming Bliss, Infrad Lux. Aș putea spune că această reinterpretare de la Zimaia mi se pare ușor mai caldă, ușor mai dulce decât Blooming Bliss de la Afnan. Dacă în Blooming Bliss de la Afnan, cel puțin acum, el, sărăcuțul, se află în acel proces de macerare, maturare, cum vreți dumneavoastră să-i spuneți, dar i-am dat o purtare zilele trecute și mi-a lăsat aerul acela fiind de tot dark, gotic, misterios, dar totodată androgin. Ei bine, Infrad Lux de la Zimaia îmi dă la nas, dacă doriți, mai degrabă pur și simplu izul acela de parfum feminin, da? Nu resimt aici izul acela androgin, de fapt asta vreau să spun.
Nu este la fel de dark și misterios precum Blooming Bliss, însă, exact cum vă spuneam, se aseamănă, cel puțin acum, pentru o primă impresie, pentru un prim nas, fără a face paralelă, unul pe o mână, celălalt pe cealaltă mână, Doamne Dumnezeule, se aseamănă undeva la 80% cu Afnan Blooming Bliss. Bun, lăsăm și pe el aici și... Tu cine ești, tată? Infrared Noir. Deci acela cred că este varianta de damă și acesta cred că este varianta bărbătească, nu știu, zic și eu. Aceeași sticluță, o să o vedeți și dumneavoastră pe ecran. Și hai să vedem cum miroase. Măi, și pe ăsta îl cunosc! Proaspăt condimentat, fiind de tot citric, lemnos, un acord de piele pe undeva pe acolo. Doamne, ce puternic e! Un acord de piele pe undeva pe acolo, însă este pielea aceea naturală, cum se spune, nici de cum pielea întoarsă. Are și ceva dulce ambrat, aș putea spune eu, fiind de tot Middle Eastern, da, are acea atingere fină Middle Eastern, fiind verde și mă duce 95% în ADN-ul lui de la Giza, Imperial Valley, dacă zic eu bine, vi las pe undeva pe aici. Dar de acolo e. Deci pur și simplu de acolo. Da. Eu mai am și alte inspirații din acel parfum și da, cu ochii închiși este acel ADN. Infrared Noir, în opinia mea, se inspiră din acel parfum al casei Giza. În opinia mea este total unisex, pentru că eu port, da? Vă dați seama, totul este prin filtrul personal, dacă doriți. Absolut tot ceea ce înseamnă recenzii, primele impresii și așa mai departe de pe YouTube înseamnă filtrul personal al fiecăruia din creatorii de conținut. De aceea, pentru mine, ADN-ul acestui parfum este absolut total unisex, dar categoric înclină mai mult către latura masculină. Dar îmi place foarte mult cum este lucrat, ca să mă exprim așa. Din nou, nu este genul de safe blind buy pentru domnii care sunt în zona parfumurilor albastre, cum îmi place mie să le spun. Dacă iubești Eros de la Versace, dacă iubești, cum îi spune, Doamne, ce lapsus am, genul acela Aqua Digio și așa mai departe, Invictus, etc., cu siguranță nu e pentru tine acest Infrared Noir. Dar dacă iubești ADN-ul lui Imperial Valley, de la Giza, cum s-o pronunța, cu siguranță safe blind buy. Doamne, nu știu, mie una îmi place. Îmi place enorm și e genul de profil olfactiv pe care eu, la fel, îl văd purtat vara, deoarece are chestia aceea, fiind de tot proaspăt condimentată, îl văd purtat și toamna și iarna, datorită acordului de piele. Nu știu, dar miroase scump. Miroase scump și miroase precum un șeic din Dubai. Da? Pur și simplu. Bun. Hai să vedem. Te iau pe tine. Avem aici Reserved Black Cedar. Așa arată sticluța. Și hai să vedem pe unde îl mai pulverizăm. Aici. Ia să vedem.
Aromatic, deja m-a trăznit, da. Aromatic, fiind de tot citric spicy, are și o atingere de lavandă. Da. Mi se pare cunoscut profilul olfactiv, dar nu pot pune degetul în momentul de față. Este cu siguranță genul de parfum masculin de data aceasta. Bine, eu una l-aș purta, da? Dar este masculin. Are ceva ce te duce cu gândul către o parte pământie, nu știu dacă e paciulie acela de tip pământiu, dar are ceva ce te duce, nu știu, îți aduce, mai bine spus, în fața ochilor o porțiune mare de pământ. Fiind de tot verde, și când spun fiind de tot verde, e ceva ce mă duce cu gândul către izul acela întâlnit într-o pădure de brazi, de exemplu, da? Izul acela. Adică este fiind de tot verde, ai și izul acela de ace de brad, dar totodată, îmi cer scuze, da, tableta, notificare, are izul acela de, vă spuneam că are izul acela fiind de tot verde, da, poți vedea crenguța unui brad, dar totodată are și ceva fiind de tot lemnos, adică nu e numai verdele acela, este și scoarța bradului, dacă are sens ceea ce spun. Are și un acord de ud. Se resimte și o adiere fiind de tot buzii, undeva în fundal, undeva în spate dacă doriți. E ceva ce eu am mai testat sau am, nici nu știu. E ceva cunoscut aici, dar nu este din zona de designer, sub nicio formă. Nu. Nu. Da. Nu, da. Hai că sunt foarte coerentă astăzi. Cum să spun? Este și cald și dulce totodată, are și acordul acela de ud, este și treaba cu bradul, cu tot, cu ace și cu scoarță, este și treaba cu porțiunea de pământ, dar totodată are și izul acela fiind de tot buzii pe fundal. E ceva ce mă duce cu gândul către un rom, da? Nu știu, pe undeva pe acolo sunt. Nu este genul acela de parfum, cum să spun eu, easy rich sau să-l porți oriunde și oricând. Nu, doar dacă ești CEO, dacă ești ceva foarte high, da? Și era să scot o perlă acum pe gură. Și nu dai doi bani pe părerea celor din jur, da? Și neapărat e genul de parfum care îți trebuie, cum să spun eu, o atitudine, nu știu, mă duce cu gândul așa către un băiat rău, cum se spune. Are ceva acolo senzual, misterios, genul de parfum care, nu știu cum să spun eu, pe care dacă l-ar purta un domn, ar întoarce capetele doamnelor, dacă doriți. Da, suna clișeu, dar pe undeva pe acolo. Are acel ceva, are o senzualitate masculină de data aceasta. Da, și pe măsură ce se dezvoltă devine din ce în ce mai cald ambrat. Pe undeva pe acolo l-aș duce eu, dar foarte fain. Bun, și hai să vedem și ultima. Reserved Oud de data aceasta. Hai să vedem cât acord de ud este în Reserved Oud. Vai de viața mea. Ăsta îmi pare cunoscut. Adică și el îmi pare cunoscut. Fiind de tot gourmand spicy, fiind de tot pudrat,
are o adiere de lavandă undeva în foarte mare îndepărtare, vanilie, dar este genul acela de vanilie, cum să spun eu, de tip păstaie, da, pur și simplu o păstaie de vanilie. Nu știu cât acord de ud este aici, deoarece până în momentul de față eu nu-l resimt. Din contră, eu resimt ceva din nou fiind de tot buzii. Dar de data aceasta în Reserved Wood, acordul acela buzii mi se pare mai proeminent, dacă doriți, față de Reserved Black Cedar. E ceva așa, mă duce cu gândul către un rom, nu rom. Ia stați un pic. Doamne, cum s-a transformat ăsta. Bun. Coniac, ceva lemnos, vanilie, o adiere de tutun pe undeva, o atingere de tutun pe undeva prin fundal. Dar, din nou, e genul acela de parfum pentru un boss, că din nou mă umflă râsul. Nu știu, nu e genul acela de parfum, cum să spun eu, pentru un puști de 20 de ani. Adică, de fapt, niciunul din aceste două Reserved Black Cedar și Reserved Wood nu sunt niște parfumuri care le-aș vedea pe un copil de 20 de ani. Ce ciudat a sunat asta, dar da, eu îndreptându-mă către 37 de ani, ca o mamaie, ca o mătușă ce sunt, pot să spun că cei de 20 de ani sunt copii. Dar da, lăsând gluma deoparte, nu știu, mi se par parfumurile acelea pentru un bărbat matur, pentru un bărbat cu foarte multă încredere în el, sigur pe sine. Doamne, cu toate că eu m-aș îmbăia în Reserved Wood. Bun, hai să spălăm nasul și să facem recapitularea finală, ca la școală, minutul 42. Ieri iese 2 ore, fac eu ce fac. Bun, invers. Zahir Gold. Aici l-am pulverizat, vai! Da, deci pur și simplu nu ai cum să nu-ți placă acest parfum. Nu ai cum, nu ai acord de ud, nu ai mosc animalic, nu ai, nu știu, nu ai absolut nimic din zona Middle Eastern. Este pur și simplu acel parfum de designer, este ceva ușor de plăcut, ușor de purtat, oriunde și oricând, da? Din nou, cu siguranță genul de aromă de tip parfum semnătură. Cu siguranță. Nu știu, 10 din 10. Și da, am tot zis că o să vă fac și clip. Mi-ați și cerut, ați și insistat clip cu parfumuri așa feminine ce pot fi încadrate cu ușurință în categoria aceasta parfum semnătură. Dar chiar o să-mi iau agenda și o să-mi notez și o să vină cât de curând. Dar exact cum v-am spus, acum s-a așezat așa într-o dulceață de pere cu ceva mosc, ambrat, pufos, nu știu. Categoric, exact cum v-am spus, 10 din 10 pentru mine. Și da, urmează să fac și niște clipuri cu niște topuri, dar vedem până atunci. Am foarte multe idei de clipuri în cap și jur că nu am timp. Nu știu cât mă crede sau nu. Și așa, astăzi este marți, o să fac tot posibilul ca voi să vedeți acest video tot astăzi, undeva pe seară, și mâine am în plan să filmez din nou unul, da? Deci ca să înțelegeți cum e viața la mine și de ce am fața aceasta atât de obosită. Și na, pe lângă YouTube, casă, copil, soție, mamă și așa mai departe. Bun, trecem la Charisma Pour Femme, care în momentul de față nu mai resimt acel iz de tămâie sub nicio formă, a rămas pur și simplu acel trandafir burgundii rezemat, dacă doriți, de ceva bujor și pulpa aceea de cireșe negre. Dar în continuare, pentru mine,
Este genul de parfum cu cireșe, dacă doriți, pentru vreme rece. Bine că eu, cât sunt de țăcănită, eu cu siguranță îl voi purta seara și vara, pentru că are acel ceva care... Da? Dar, din nou, nu este un safe blind buy dacă nu vă împăcați cu ghilimelele de rigoare cu acordul de tămâie aprinsă. Dar pentru mine e... N-aveam cum să nu-l am, deci nu se putea. Și eu am început cu parfumurile și am uitat de Red African de la Al Haramain. Scuze. Dacă vrei o singură esență de parfum, / un singur atar, / un singur ulei parfumat pentru vreme rece, dacă ești în zona aromelor gurmande, ia-l. Ca la teleshopping. Pur și simplu, ia-l. Red African de la Al Haramain e pentru tine. Îmi dă senzația aceea de căldură ca o pătură care te, da, pur și simplu ca și cum te învelești cu o pătură și ești în dimineața Crăciunului și ai de jur împrejurul tău, ești într-o cameră învelită cu această pătură de cașmir, ai pe undeva pe mobilă, pe o noptieră, pe ce vrei tu, o lumânare cu aromă de vanilie, iar pe o măsuță lângă tine, cum stai tu frumușel în canapea, ai un desert cu caramel, cu un fin de tot topping de ciocolată, nu știu, prăjituri de Crăciun, iz de Crăciun, pur și simplu, da? Nu știu, acolo sunt. În filmul ăsta mi-l dă. Da. Cred că va fi una din esențele mele preferate. Cu siguranță. Și hai să vedem decanturile, mostrele. Infrared Luxe. Da. Se apropie mai mult de Souvenir Blooming Bliss de la Afnan, dar totodată acesta mi se pare cu mai mult caramel și totodată mai mult Palo Santo. Dar are și izul acela de Palo Santo mai pronunțat față de Blooming Bliss de la Afnan. Nu știu când voi termina Blooming Bliss de la Afnan sau de ce nu, cred că înainte, o să mă vedeți și cu o sticlă de Infrared Luxe. Fără nici cea mai mică exagerare. Da, și ăsta îmi trebuie. Și ăsta îmi trebuie chiar dacă am Blooming Bliss de la Afnan. Deoarece în momentul de față eu percep diferențe între ele. Sunt surori, dar nu sunt surori gemene, dacă doriți. Da, e diferență de 2 ani între ele. Dar nu e rău. Nu e rău deloc dacă iubiți ADN-ul acela, dacă iubiți parfumurile cu vanilie lemnoasă, uscată. Vreau să verific treaba cu pudra de cocos, da? Este și ea aici, doar că acest Infrared Luxe de la Zimaia mi se pare că nu are nota aceea fiind de tot minerală pe care eu o resimt și o percep destul de bine în Blooming Bliss, în Souvenir Blooming Bliss. Și totodată, exact cum v-am spus de la prima pulverizare, nu are subtonul acela unisex, dacă doriți, nu are izul acela androgin. Infrared Luxe de la Zimaia este varianta 100%, 1000% feminină, dacă doriți. Dar, din nou, țineți cont de faptul că aceasta este prima impresie în legătură cu acest Infrared Luxe, iar Blooming Bliss, Souvenir Blooming Bliss, este pe dreapta, ca să nu mai spun în proces de macerare, maturare și așa mai departe, și a avut o singură purtare până în momentul de față. Da? Hai să vedem Infrared Noir. Da, deci ADN-ul lui Imperial Valley. Stop. Scurt pe 2. Din nou, o aromă pentru domnii care stau bine în ghete, cum se spune la mine în Colentina, da? Nu este o aromă de flăcău, nu este o aromă de puști,
are subtonul acela Middle Eastern, ai și piele, ai și atingerea aceea fiind de tot verde, ai și mosc, dar nu știu, pentru mine și pentru gusturile mele și pentru ceea ce prefer eu când vine vorba de parfumuri masculine, este top, pur și simplu este top. Și ultimele 2, minutul 50, am zis că este 2 ore, am zis. Reserved Black Cedar, îl avem aici. Și totuși mi se pare extrem de cunoscut. Extrem de cunoscut și este un ADN din categoria parfumuri de nișă. Nu este ceva din zona de designer, sub nicio formă. Este fiind de tot buzii, acum a devenit mai cald, mai învăluitor, mai... Care e? E ceva ce eu cunosc. Și dacă nu mă înșel, parcă am ceva în zona aceasta. Dar, până îmi storc eu creierii, facem clipul de 2 ore, nu știu, exact cum v-am spus, din nou, de fapt toate 3, ca să nu mă repet, Infrared Noir, acesta, Reserved Black Cedar și hai să vedem și Reserved Oud. Da, aceste 3 parfumuri, exact cum v-am spus, mă repet, sunt parfumuri de domni care stau bine în ghete. Nu sunt parfumuri pentru copii de 20 de ani, nu sunt parfumuri de școală, facultate și așa mai departe. Nu, categoric, nu, sub nicio formă. Reserved Oud mă duce și el într-o zonă, resimt în momentul de față ceva tutun, izul acela buzii, ceva ambrat, ceva lemnos, da? Este un mix foarte fain aici, foarte fain. Bine, eu cu siguranță aș purta ambele. Pentru mine sunt arome unisex, pentru mine și pentru gusturile mele. Dar dacă dau deoparte gusturile mele, da? Dacă mă detașez puțin de situație, cu siguranță toate 3 sunt pur masculine. Da? Iar am început cu da. Foarte fain. Foarte fain. De data aceasta, chiar dacă aș comanda în secunda asta absolut toate 4 parfumuri, fără nici cea mai mică exagerare, de data aceasta o să stau cu minte. Că mai e puțin până la Black Friday. Bun. Vedem atunci ce ravagii fac. Dar, atât pentru videoclipul de astăzi. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii dacă v-ați comandat sau dacă aveți mostre din Zahir Gold, Charisma Pur Femme de la Zimaia, acest minunat Red African de la Al Haramain și, de ce nu, dacă tot așa, în urma comenzilor aveți mostre din aceste 4 parfumuri sau, de ce nu, le-ați achiziționat full size. Și chiar sunt foarte curioasă dacă am aici doamne sau domnișoare care au deja Souvenir Blooming Bliss și au testat acest Infrared Lux sau invers, dacă au Infrared Lux și au testat Souvenir Blooming Bliss. Chiar sunt curioasă de percepția dumneavoastră în legătură cu aceste 2 parfumuri. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi. Să rămână mult dacă m-ați suportat cu această față. Dacă ați rămas alături de mine până acum, până la final, vă mulțumesc din suflet. Veți avea link în bara de descriere pentru absolut toate parfumurile, inclusiv pentru full size-ul mostrelor. Și nu în ultimul rând, grupul meu de Facebook, Frag Family, contul meu de Insta, contul meu de TikTok și eu. Până data viitoare, vă îmbrățișez cu mare drag. Să fiți bine, să fiți sănătoși, parfumați și odihniți neapărat, nu ca mine. V-am pupat! زبان من شرف آمد.